După victoria de acasă cu 4-1 în fața formației CSMS Iași, antrenorul Marius Șumudică și-a lăudat elevii și a făcut declarații cu privire la parcursul partidei, dar mai ales la săptămâna care va urma, în perspectiva meciului din Olanda cu AZ Alkmaar. În ediția specială de astăzi amănunte despre subiectele discutate. Tactica giurgiuvenilor în partida cu Iașiul, reușitele și nereușitele. De ce nu au putut Șumudică să-i protejeze pe Ali Bec și Budescu? Cum s-au descurcat rezervele Astrei? Cum va aborda Astra partida cu Alkmaar? Câte pachete de țigări fumează Ali Bec pe zi? De ce nu este dorit Budescu la națională și ce ar însemna o calificare a Astrei în grupe? Motive de fericire, așa, de fericire dată de niște jucători extraordinari. Traversăm o perioadă bună. Din punct de vedere fizic suntem ok, am ajuns bine. Din punct de vedere tactic și tehnic nu se mai în discuție din punct de vedere tehnic, fiindcă sunt jucători cu calități deosebite. Tactic ușor am început să lege relațiile de joc. Sunt bucuros astăzi că am marcat chiar în urma unor faze bine conturate. Sunt bucuros că au intrat câțiva jucători, chiar am avut un debut, Moise, și câțiva jucători gen Ricardo Alves, Florea, Ionițe, care au jucat foarte puțin și s-au ridicat la nivelul celorlalți. Este important că am terminat jocul cu jucători valizi, neaccidentați, fiindcă mi-era frică de lucrul ăsta, dar în același timp, să fiu sincer, aș fi vrut să-l odihnesc pe Budescu, pe Ali Bec, dar nu pot, când îi văd la antrenament, cum se distrează, cum nici mi-e și rușine să nu-i bag în echipă, pe cuvântul de onoare. Nepenibil. Și n-am cum. Au venit la mine dimineața ce noi vrem să jucăm. Și aș fi vrut să-i odihnesc. I-am băgat, ați văzut și dumneavoastră. Deci, incredibil. Prima repriză, deci, manual. E adevărat că am înscris și foarte repede și lucrul ăsta ne-a ușurat, să zic așa, misiunea, cât de cât am avut mai multe spații. Îmi felicit jucătorii. Este o săptămână infernală pentru noi. Nu mă gândesc decât la meciul de joi. Și astăzi mai mult mă uitam la ce a făcut Alkmaar și am văzut meciul lui Alkmaar cu Willem astăzi. M-am uitat, eram foarte preocupat de lucrul ăsta. Bine, făcând în paralel, pregătim și meciul cu Iașu. O săptămână importantă, o săptămână care ar trebui să se sfârșească, să zic, cu o calificare, fiindcă e păcat de tot ceea ce am realizat până acum. Suntem pe un trend ascendent, dar fiecare meci are istoricul lui și știți foarte bine că se poate întâmpla orice. Sper din suflet ca Dumnezeu să fie cu noi, Dumnezeu să fie cu o echipă care să fiți mulțumiți și dumneavoastră și toți suporterii acestui fenomen care este fotbalul, să aibă ce vedea până în primăvară, adică o echipă în grupe, fiindcă, cu toată stima pentru celălalt club, consider că este destul de greu să întoarcă acel rezultat. Și atunci, și din punct de vedere financiar, și din punct de vedere al spectacolului care l-am putea oferi, în continuare, cred că foarte multă lume își dorește ca Astra Giurgiu să meargă mai departe. Întrebări, vă rog. A venit domnul Ionuț Badea să vadă posibilii convocați la națională. Credeți că a avut ce vedea, nu? Încă o dată îți spun că nu... Puțin mă interesează, așa să zic, și nu vreau să par un tip care aș căuta un conflict cu cineva, nu? Eu respect pe domnul Iordănescu, am spus, are mult mai multă experiență decât mine. El își face, să zic așa, curățenie, știe foarte bine în căsuța lui acolo, el știe, are filozofia dânsului, nu știu cum vrea să pregătească jocurile. Ați văzut și dumneavoastră ce înseamnă Budescu. Poate să alerge și 500 de metri tot meciul, că se face diferența. A dat două goluri, a apărut la finalizare, glumea pe acolo, se juca. Deci ceva extraordinar, pasă de gol la Florea, ce să facă mai mult? E golgheterul României, nu știu dacă ar mai trebui ceva în plus să facă Budescu să fie selecționat. Dar încă o dată spun, dânsul știe cel mai bine, eu doar fac să-l antrenez și să-l pun în slujba echipei naționale dacă va fi convocat, atâta tot. Dar de unde e zvonul ăsta pentru că n-are ce convocat la națională? Păi din media, eu am citit și eu pe toate site-urile și am văzut că asta s-a scris mai departe. Nu știu, poate nu fi adevărat. Poate se inflamează spiritele și nu. N-a fost declarația dânsului, eu nu știu. Am fost întrebat de presă și am răspuns că un jucător precum Budescu nu are cum să nu fie la echipa națională. N-are cum, trebuie să fie răutate. Fiindcă Budescu, încă o dată spun, dacă acest jucător sau
4-5 jucători de-ai mei în momentul de față erau la Steaua, erau chemați fără, li se dădea telegramele de 2 săptămâni în urmă. Să nu-și facă program, să nu-și pună vreun botez. Sau... Budescu are botezul, trebuie să are un copilaj mic. Și dădea de vreo 2 săptămâni, cred că, telegrama. N-ați văzut că oamenii suferă pentru echipa cealaltă. Stau cu mâinile, așa, în loje. Asta e. Astea sunt vremurile care le trăim. Noi încercăm și noi să pătrundem acolo. E adevărat că Alibec fumează, că domânează sportului, activitatea asta? Și Alibec poate să fumeze 5 pachete de țigări pe zi, nu mă interesează. Dacă intră, eu îl am la antrenament, îl pregătesc, nu-mi vine bet, nu-mi vine... Nu l-am prins cu femei în cantonament, că fumează... Vreți să vă spun ceva? Hai să vă spun acum în premieră, ca să știți. Eu am fumat de la 19 ani până la 33 când m-am lăsat. Și când m-am lăsat, nu mai fumez. Cât am jucat fotbal, am fumat. Era plăcerea vieții mele. După anumite momente să bag țigarea în gură. Cred că le știți fumătorii care sunt momentele alea. După anumite momente, când mănânci, când mai faci alte... Na, băgai țigarea în gură imediat. E, așa am fost și eu, așa e și el. Ce să-i fac acum? Pot să-l pun să-l mai fumeze? Ce să-i tai degetele să... Îl mai controlez așa, să n-aibă nicotină, să nu fie galben foarte mult. Dar în rest, n-am. Nu știu dacă putem să ajungem la un set, să zic așa, la un scor de partidă de tenis, ce m-ați întrebat. Sunt supărat că și luăm goluri, bine, atârnă foarte mult acele 5 luate cu Târgu Mureș, avem cel mai bun atac, dar nici n-ai cum să n-ai un atac bun și ați văzut și noastră. Cred că prima repriză a fost spectaculoasă, din toate punctele de vedere. Adică niște goluri și golul lui William la a doua repriză n-am văzut în viața. Foarte importantă partidă, așa cum subliniați, de turco-olandezii. Cum priviți însă meciul cu Petrolul, pentru că situația din clasament vă obligă să vă gândiți și la ce? Orice meci îl privesc să-l câștig, să rămânem acolo, pe primul loc. Și astăzi am pregătit meciul de așa natură încât să rămânem pe primul loc. Mai departe, nu știm dacă vom putea. Avem o serie extraordinară de victorii în ultimul timp. Deci suntem ok din toate punctele de vedere. Joi este un meci extrem de important. Nu pot să mă gândesc la meciul cu Petrolul, credeți-mă, nici nu știu dacă voi putea să dorm până joi. Este un meci important pentru cariera mea, pentru imaginea acestui club, pentru imaginea fotbalului românesc, pentru jucătorii mei, pentru toată lumea. Un meci extraordinar de important și sunt foarte supărat că astăzi Almar n-a câștigat. Mi-aș fi dorit să câștige. Astăzi au făcut 0-0 și probabil până joi vor pregăti, vor încerca să găsească soluții să marcheze. Acest rezultat mă nemulțumește un pic, da? Vom vedea, și noi avem maturile noastre, sperăm să marcăm acolo. Vom merge să jucăm fotbal, nu mă duc să mă apăr, nu. Mă duc să joc și să marchez. Dacă vom putea, vom putea. Dacă nu, acești băieți, indiferent că se califică sau nu, ies cu fruntea sus. Consider că, ne pierzând niciun meci până în momentul actual, față de cealaltă echipă săraca care se târâie, cred că ar trebui să scoată toată lumea pălăria în fața acestor băieți minunați. Și nu vreau să intru în alte detalii, că n-are rost. Vorbim după meciul de joi. Ce a însemnat pentru dumneavoastră să fiți singura echipă în trupele europene? Aș da 5 ani din viață. Deci aș da 5 ani din viața mea. Nu știu cât o fi scurtă, cam albi deja și simt că ușor, ușor bate inima mai tare decât ar trebui. Deci pe cuvântul meu de onoare aș da 5 ani din viața mea să mă calific. Ce